De ce te simți nevăzută în relație? Poate îți porți iubirea în tăcere, poate oferi, îmbrățișezi, susții și totuși simți că ceva lipsește. Că în ciuda efortului tău nu ești cu adevărat percepută. Că tu vezi, dar nu ești văzută. Știu că doare asta. E un gol tăcut care crește în timp și ajunge să șoptească că nu ești suficientă, că ceri prea mult, că nu meriți. Multe femei trăiesc această ruptură emoțională, mai ales când nu au fost învățate să fie onorate pentru ceea ce sunt, nu doar pentru ceea ce fac. Adevărul este că nu e nimic greșit cu tine. Nevoia de a fi văzută este una profund umană. Iar vindecarea începe în clipa în care înțelegi că vizibilitatea emoțională nu vine doar din privirea celuilalt, ci din felul în care tu te întorci către tine. Fă un pas mic azi. Așează-ți o mână pe piept și întreabă-te cu blândețe. Ce parte din mine vrea să fie văzută acum? Când tu o recunoști, deschizi spațiu ca și celălalt să o vadă. Relațiile se transformă începând cu transformarea relației tale cu tine. Scrie relație dacă și tu lucrezi la asta. Sunt Elena Cristina Niculescu, Master Coach.